Haideți alături de noi să descoperim mașini de epocă din anii 30, motociclete legendare, tehnologii de pionierat și chiar faimoasa mașină Enigma din al doilea război mondial. Vom explora o colecție impresionantă de vehicule istorice, un mini cartier de epocă, primele computere și gadgeturi revoluționare. Bun venit în Muzeul Tehnic din Brno! Apăsați like și subscribe și haideți să pornim în această aventură! Salutare, dragilor! Noi suntem Bugibi în vacanță. Suntem un cuplu pasionat de călătorii, de aventuri și de locuri ascunse care ne-au captivat inimile. Pe acest canal vrem să vă arătăm lumea prin ochii noștri, să descoperim împreună colțuri de rai, culturi fascinante și momente de neuitat. Așa că, dacă și tu iubești călătoriile, abonează-te și haide să trăim aceste experiențe magice împreună. Bună dimineața! În a doua zi în Brno ne-am hotărât să vizităm Muzeul Tehnic. Astfel am plătit 150 de coroane de adult și momentan ne bucurăm de o expoziție de mașini la primul etaj. Haideți să vedem cum se prezintă. Aici am putut admira modele istorice care datau încă din 1930. Diferențele dintre mașini sunt uimitoare, să zicem. Pe măsură ce avansăm prin timp, observăm cum designul devine mai aerodinamic, cum confortul pasagerilor este îmbunătățit și cum performanțele motoarelor cresc. Unele tapiserii originale erau incredibil de bine întreținute, ceea ce a adăugat o autenticitate aparte experienței și aici cred că lipsesc tătierele și în schimb avem acest suport de care te poți ține, pasagerul din spate se putea ține. Modelul acesta cred că este preferatul meu, aș putea să spun. Uite unde avea schimbătorul de viteză. Uite și aici ce interesantă este mașina și cât de mare este roata aceasta de rezervă, cred că era. Iar aici tapiseria este din piele, bine întreținută, bine, nu știu dacă a fost recondiționată. Privind aceste automobile, practic ne putem imagina cât de exclusivist era să deții o mașină în acea perioadă, când drumurile erau încă rudimentare, iar infrastructura de transport era la început de drum. Am avut ocazia să vizităm o expoziție similară și în Monaco, când am văzut colecția impresionantă de mașini regale, dar trebuie să recunoaștem că și aici, în Brno, detaliile și autenticitatea colecției ne-au surprins. Și ne întoarcem la acest model. Uite, aici avem practic roata de rezervă. Ce fain era suportul. Foarte aerodinamic așa modelul. Interesant. Chiar mi-a plăcut această mașină. Aici am descoperit inclusiv colecția de motociclete, o adevărată călătorie prin timp, aș putea să zic, pentru că datau atât din 1950 până în 2014. Primele modele expuse includeau
o Java 250 din 1949, apoi o motocicletă din 1970. Aici cred că următoarea este o Yamaha din 1972 și un Benelli din 1974, iar ultima din acest rând este un Rotax din 1981. Și de aici, practic, avansez către modelele de curse, fiecare, bineînțeles, că are o poveste proprie despre competiții și viteză, cel puțin așa îmi place mie să-mi imaginez. O surpriză deosebită ne-a așteptat la etajul al doilea, unde muzeul a recreat un adevărat mini-cartier de altă dată. Am pășit într-o lume unde timpul părea să se fie oprit. Avem această berărie tradițională, chiar te poartă în trecut. Simplă, frumoasă, în același timp. O bere, vă rog! Și aici, cred că, da, aici străzile cu balcoane și dacă ne uităm sus, vedem inclusiv atârnate rufele la uscat, iar la parter sunt aceste magazine vechi. Incredibil. Thank you very much. Continuăm cu acest atelier de tipografie, cred că este, pentru că acolo se văd efectiv cum se broșau cărțile, cum se legau, uitați-vă. Deci foarte interesant. Le legau manual, bineînțeles. Iar aici avem o cizmărie de pe vremuri. Cizmăria Bata. Iar în această încăpere avem practic o bucătărie veche, se observă mașina de tocat, soba, bineînțeles farfuriile pe masă. Foarte interesant. Și aici avem un aprozar cu tot felul de condimente și produse, inclusiv fructe. Avem acel cântar vechi, casa de marcat, după cum se observă. Iar lângă avem un magazin cu cafea, unde probabil se prăjea cafeaua sau nu pot să-mi dau seama. Poate că greșesc, nu zic că nu. Aici avem o frizerie veche, unde probabil bărbații veneau să se bărberească și să se aranjeze cum o făceau pe vremuri. În continuare, ne-am întâlnit cu o colecție impresionantă de cutii muzicale și orgi mecanice muzicale, fiecare având dimensiuni și forme diferite, deosebite.
Asta e melodie de a dormi copiii, știi? Ce frumos! Incredibil! Și alea oare numărătoarea aia 1, 2, 3 în funcție de melodie sau oare în funcție de ce? Durează, probabil, piesa asta. Nu cred că trebuia, uite, deja să termină și... Oare? Thank you. Thank you very much! Thank you! Apoi am descoperit un cabinet de stomatologie vechi, unde instrumentele utilizate ne-au făcut să ne întrebăm cum reușeau oamenii să suporte tratamentele de atunci. Ulterior ne-am întâlnit cu istoria telecomunicațiilor. Aici am găsit telefoane fixe vechi, chiar din 1950, un pick-up Tesla, un gramofon Telefunken, dar și radiouri și telefoane mobile de la începuturile acestei tehnologii. Încă, asta e foarte modern, că uite, are 2 boxe pe post de stație, așa, și încă poți să înregistrezi la el. Știi? Ce tare! Asta nu și-l permitea oricine. Deci, televizoarele copilăriei noastre, o parte din ele, primele camere, cumva, astea sunt de la Sony, da. În 3, 2, 1 și suntem în direct. Uite, avem și primul celular de la Ericsson. Printre primele, de fapt. Uite că pe acesta, de modelul acesta am avut și noi. Cred că majoritatea dintre noi. Aici avem telefoane mai vechi, din 1954, 1910 și 55. Aici, uite, deja încet avem faxul și telefoanele mobile. Motorola, Nokia 3310. Da, Asta și le, eu, da. Motorola. Și eu, iPhone 2G. Da. Și da, chiar îmi aduc aminte de telefoanele astea publice. Și o cabină. Și o cabină telefonică. Da. Și aici e telegraful, uite. Foarte interesant. Printre exponatele cele mai importante ale muzeului s-a numărat și faimoasa mașină Enigma, utilizată în al doilea război mondial pentru criptarea mesajelor naziste. Aceasta a fost una dintre cele mai sofisticate mașini de criptare ale vremii și a reprezentat un element destul de crucial în strategiile militare. Mașina Enigma funcționa pe baza unui sistem de rotori, dacă bine îmi amintesc, interschimbabil, care practic schimbau literele unui mesaj într-un mod aproape imposibil de descifrat, fără o anumită cheie corectă. Și pentru că s-a depus foarte mult efort în această direcție,
și anume câțiva matematicieni și criptografi britanici, inclusiv Alan Turing. Într-un final, codul Enigma a fost spart și asta a contribuit cumva la scurtarea războiului. Cum funcționează? Uite cum coboară talerele. Mhm. La un alt etaj am mai descoperit o expoziție de motociclete din 1932 și nu numai. Inclusiv aici o să vedeți că am dat peste legendara Vespa. Iar pentru iubitorii de tehnologie, muzeul, să știți că oferă și o incursiune în lumea computerelor vechi și a primelor tehnologii computerizate. Deși informațiile în limba engleză au fost destul de limitate, am putut admira aparate foto de epocă din 1915, dar și primele MacBook-uri. Din păcate, lipsa explicațiilor în limba engleză ne-a făcut cumva să pierdem multe detalii importante pe care ne-ar fi plăcut să le descoperim. Astea sunt primele forme de calcul, de calculatoare, practic. Este un fel de computer sau mai mult? Da, cred că da, așa ce o casă de marcat, wow, e incredibil de frumoasă. Ce frumoasă! Computer, este primul calculator. Un calculator? Uh-huh.
Tehnologie computerizată. Computer. Da. Deci fii atent, primul MacBook, primul Apple, aici, Apple Computer. La primul, de fapt, uite, în 1976, dacă ne uităm sus, dar nu l-avem aici expus. Apple II. În final, putem spune că vizita la Muzeul Tehnic din Brno a fost o experiență interesantă. Expozițiile au fost impresionante, chiar dacă bariera lingvistică ne-a împiedicat să înțelegem pe deplin multe dintre exponantele istorice. Mașinile de epocă, motocicletele, cartierul recreat, care ne-a fascinat cumva și ne-a purtat în timp, Enigma și primele computere au fost puncte de atracție remarcabile, însă muzeul ar avea cu siguranță de câștigat dacă ar oferi mai multe informații în limba engleză măcar. Suntem de părere că dacă sunteți pasionați de tehnologie și istorie, acest muzeu o să vă placă și spunem noi că merită vizitat. Doar că vă recomandăm să vă documentați înainte pentru a putea înțelege mai bine unele exponate. Sperăm că v-a plăcut acest tur virtual. Nu uitați să dați like, să lăsați un comentariu cum vi s-a părut acest muzeu sau dacă ați avut ocazia să-l vizitați. Și abonați-vă dacă nu ați făcut-o până acum la canalul nostru, pentru că este gratis și nu vă costă absolut nimic și ne încurajează pe noi să creăm conținut de calitate. Până data viitoare, v-am pupat și nu uitați să vă colorați viața cu amintiri prețioase.